Oh, oh, oh. Păi l-ai dus în copaci, păi, și nu se mai vede. L-ai dus la crengile alea. Aici pe iarbă se vede. A, nu-mi dau seama, pui mă prea repede. E nașpa că vorbesc? Da, îl văd acum, da. Am impresia că trebuie să schimbi o poziție. Oh, cum se vede la cer acum. Mă, iubi, asta faci tu? Nu-l mai văd, gata. Aoleu, cât de repede te duci, trebuie să-l urmăresc. Sorry, miss. Hai, iubi, că se vede cerul ăla norat. Mă, iubi, că eu nu pot să-l urmăresc, ce mă bucur. Pune, tu nu se ridici așa de sus? Da! E că stai că eu mă concentrez să filmez, mă pui și nu pot să te văd pe tine când îl manevrezi. Iubi, ia, oprește ca să filmăm și din partea ailaltă, că prea se văd copacii ăia și abia să vede el în copaci. Oh, stai că filmez cerul eu.